Bună ziua, oameni buni și bine v-am găsit la un nou episod de Clash of Clans cu mine. Da. Hai să vedem și noi ce scrie. De ce nu... Să-i dau cu ce. Haideți să... Florin l-a atacat pe numărul... Ia să vedem. Hai să scriem aici. BV Florin. Hai să vedem. A băgat Emur. Hai să zicem că filmez. Ok. Are Barbarian de 5. Interesant, interesant. Ce bine s-au dus drag. Bun, frate. Așa, hai să vedem. Hai să dăm 4. Uitați, asta este de la mine. Balonașul. Și a făcut stele foarte ușor. Și se pare că cineva a băgat. Și se pare că warul este câștigat. Așa, hai să vedem ce trupe avem și noi. Dar să atacăm în videoclipul ăsta pentru că avem miroboli. Așa. Și ce avem pe aici? Nu avem nimica. Și după cum puteți vedea, am zis baloanele pentru că înainte nu le foloseam pentru că mi se părea useless. Și am 15 ore de-abia. Și mi s-a făcut de level 6. Și mai îmi trebuie ăsta. Și o să mă apuc să upgradez eroi. Asta. Da, hai să o facem. Nu vom mai ataca, dar o să vă atacurile de la War. Hai să vi le arăt. Două atacuri, 2 la 10 și la 9. Hai să vedem la 9. Pentru că eu sunt pe locul 10. Mi-am atacat numărul și pe locul nu pentru că... după cum puteți vedea, nu aveam healing spell. Deci am făcut două, aveam poțiuni, făceam pentru că am healing spell factory in up. Ce m-a ajutat pe mine extrem este că nu dona enorm de mult bazele de ăsta, în care nu e greu să faci două stele. Pentru că foarte aici am băgat o să bag healing. Din câte țin eu, o să se ducă la sol, mi se pare. Da, se duce pe... Da, s-a dus la sol. Da, s-a dus foarte la sol ăla. Dar noroc că o duce ăștia, trebuie. Da, mi-a murit ăia, dar e bine că aici am mutat pe quiz pentru că trebuia să după cum puteți vedea. Uitați și voi. Vom distarta taurul ăsta pentru că nu se mai putea cu el. Hai, frate, 2. Așa. Și cu atacul meu. Aici o să vedeți că am așteptat eu pentru a vedea ce se întâmplă arcerii și au distrus chestiunea aia. Și mai hai să văd și atacul care l-am dat, pentru că eu nu aveam poțiuni, deci na. Mi s-a părut extrem de greu și imposibil. Așa, pe unde o să atac? Păi da, pentru că nu. Am zis totuși să verific. Și uitați, pe aici era un loc destul de bun. Barbarian King-ul, pentru că de ce nu? Am băgat și CC-ul care avea giganți de level 6. Mi-am pus healer pentru că nu aveam poțiuni și decât să îmi moară în câteva secunde. Am zis să mă healing. Dar despre că avea chestiunea asta care m-a încurcat extrem de tare. Da, și aici o să înceapă din healing pe murea. Și a zis ce nu. Mai am încă un healer în slot bar. Și l-am pe healer, uitați aici. Taurul ăla trage ca disperatul. OMG. Am luat 2 stele, foarte ok. Mi s-a părut un atac destul de greu. Pentru că mi se face raid în factory. Și na, mi se pare cam greu. Și hai să fac niște atacuri date de mine. Dați
M-a atacat tipul care... Da. A întâmplat ceva acolo, al meu. Uitați-l pe ăsta. Am dat fail acul ăsta, adică n-am dat un fail pentru vă și voi. Nu, dar GG. Și uitați și voi cât iau. Mamă, iau 3000 hit. Ești nebun. Și acum o să bag Barbarianul, King-ul și tot ce mai aveam pe aici. Pe aici, mă. Haide, mă. Așa. Acum am băgat și Valkyrie-ul și... Uitați, vrăjitoare. Am avut o vrăjitoare în Castle care... Nu știu. Nu știu, deci eu mă mai gândesc în privința vrăjitoarei dacă chiar este atât de OP. Eu aș spune că vrăjitoarea nu e prea OP, dar... Știu. Depinde, voi ce credeți despre vrăjitoare? Și acum vrăjitoarea o să moară, pentru că de ce nu? Măcar dacă murea aia, știi, măcar știam că mai fac procent. Și aici o să bag ca să mai fac procent. Că de ce nu? Uitați, aici au tras ele. Și am cam luat ce trebuia. Mai a rămas puțin elixir care era pus în colectoare. Ceea ce a fost destul de nasol. Dar, na, nu pot spune că nu sunt fericit cu acel atac făcut de mine. Și probabil că și voi sunteți fericiți din cauza update-ului care trebuia să-l anunț la începutul videoclipului. Dar eu sunt un prost. Hai să vedem la top player dacă are ceva giganți de level 8. Uite, tipul ăsta știu că are. Da, tipul ăsta e maxat. Deci tipul ăsta e... Deci, e pe Clash of Clans, tipul ăsta e Dumnezeu. Uitați-vă și voi. Deci ce poți să vezi de la mai mult de atâta? Uitați-vă și voi. X-bow-uri de 4. No, ce să mai vede de la tipul ăsta? Are și Archer Tower de 14. Și Dark Baraka de 7. Mamă. Uitați-vă și voi la tipul ăsta, frate. Deci Inferno Tower de 4. Ești nebun. Uitați-vă și voi cât damage. Oh my god. My god. Cât damage poate să dea un Inferno Tower din ăla. Da, mai am până atunci eu. Până acolo vreau să-mi upgradez Barbarian King-ul. Să mi-l fac level. Și cam atâta pe acest videoclip. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, dați să lăsați un like și un coment dacă mai vreți episoade de Clash of Clans. Dacă înainte să închei videoclipul, hai să vă arăt clar în caz că vreți să intrați. Regulile sunt: bun venit în acest clan. Unit. Elderii, cope 500 de donații și trebuie să fie activ. Și să am mai scris eu ceva acolo, să nu, dacă eu cer acum ce tu-mi donezi orice, dacă cer giganți, tu-mi donezi giganți, dacă ai, dacă nu donezi, și da, bye bye.